Un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Rivals. Bun, după cum vedeți, eu am bronz 2. Și să vedem aici. Haideți să dăm un 1v1 aici. Așteptăm să se încarce. Bun, eu pe acest joc am level 79, dacă nu mă înșel, parcă, da, 79 am. Ok, ne bagă și în meci. Bun. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haide să vedem. Mamă, 89. Haideți pe Dox. Nu, sper nu Arena. Bun, Dox. O să ne luăm Sniper, Dangers. Hai să ne luăm Katana și îmi iau Warhorn, că nu prea am ce să fac pe Dox cu Jumped. Hit. Cred că vine pe la spate. Mamă. Mă duc cu Danger Spell, știu că mai are viață puțină. Bun! Nice! Bun. Și probabil că o să ne jucăm și... Ce are? Stai că... Nici nu mai apucai ce să văd ce are, dar îi dă direct. Cap. Headshot. Bun. Continuăm aici. Bun. Să scot katana. Aproape. Să vedem, o să iasă, cred. Bun. Nice. Easy. Frumos. O să jucăm încă un meci de 1v1 și o să mai jucăm și un meci la rank. Și un meci la rank. Easy. Un meci la rank și după aia o să ne jucăm. Cred că o să ne jucăm ori Escape Tsunami. Da, să mor singur. Ori Escape Tsunami, ori... da, cred că o să ne jucăm Escape Tsunami. Bun. Avem 23 de cheițe. Ia, dăm rematch. Bun. Haideți Dox. Dacă pică Arena, cam cuc. Joacă RPG. O să-mi iau RPG. Dangers. Coasă și Jumped. Da, deci n-are sniper. Ne ducem așa. Bum. Mamă. Aoleu. Să-i dăm și noi cuțit cu el? Haide să-i dăm. Nu știu să dau chiar așa de bine cu cuțitul, dar încercăm. Încercarea moarte n-are. Știți vorba? Bun.
Aolo. Hit. Aole. E cam bun băiatul ăsta pe cuțite. Dacă îl prindeam hitul ăla era 20 bun. Era bun. Ha, bă, frate. Știu ce să-mi iau, băieți. Îmi iau sniper. Bun, și eu. Hit. Da, mi-au tot RPG, că e greu cu băiatul ăsta. RPG, da. Mi-au luat shotgun. Hit. Bun, hai că merge bine cu shotgun-ul. Bun. Hai că merge bine cu shotgun-ul. Stă pe loc. Wow. Bun. Punem aici jump-pad-ul. Iar stă pe loc. Mai multe kill-uri pentru mine cu cuțitul. Bun. Da. A dat range quit. Băieți, mi-a dat Nova pe Rap, Nova pe Jump-pad. Oh my god. Scrieți voi în comentarii ce e mai șmecher, Moonstone sau Nova. Sau... Nu, asta nu e chiar tare. Moonstone sau Nova. Scrieți în comentarii, o să las pe Moonstone. Acum o să jucăm un match de rank. Bun, dăm aici pe play, rank. Eu, băieți, n-am jucat chiar așa de mult rank. Sunt bronz 2. Nu m-am jucat așa de mult. Bun, ne teleportează. Bun. Ne bagă în match. Asta e bronz. Nu. Haideți să jucăm arena. Jucăm arena. Ce bani am? Crossbow și... bani RPG. Crossbow și medkit. Bloca și cuțitul. Da, nici nu eram eu chiar așa de bun pe cuțit, dar... Luăm așa, ce așa. Bun. Să vedem. Bun. Noi avem shotgun-ul. Bun. Mamă, băiatul ăsta e cam bun. Are sniper. Hit. Faza e să nu-mi dea în cap, că sunt cook. Am încercat, Paul, că am uitat să spun. Zic, am încercat cu permisul. Ce? Da, nu merge. Bun. Un hit.
Dar nu știu cu ce joacă. Bine, mă, da, mă, da. Haide, băieți, că putem. Putem, mă. Putem. Nu, pur și simplu nu merge nimic. Și sunt chiar curios ce level e. Am încercat să fac și pe Un pic de... nu merge la... Ce cap! La mine nu merge. Ce cap! 40 de meci deja asigurat. Ma. A, da? Bine. Haideți, băieți, să-i arătăm cine e cel mai bun de aici. Că eu înainte știi, făceam și pentru mine și pentru nevastă mea, făceam. Eu acum nici pentru mine nu pot să fac. Da. Nu știu ce să spun. Da. Hit, cap, hit. De-aia am uitat să spun. El stă pe sus, bă. Ba. La fel, papa. Hai să-i dăm și noi sniper, băieți. Oh! Băieți, ce trick shot! Mamă! Ce trick shot! A, dacă mai îmi ieșea o dată, eram rege. Stai că nu-l văd? Ah. Hai, băieți. Putem. Hit. Bam. Unde? Îl văzui. Nu. Cred că ne bate. Ne bate, băieți. Dar nu este nimic. E doar un joc și... Hit? Nu. Ai, ne-a bătut. Bun. Cam atât a fost cu Rivals. Cum a... aveam și la PES ceva. Bun. Goodie bag. Bun. Am dat to hub. Deschidem acel goodie pack să vedem ce pack ne pică. Deschidem pack-ul și o să revin eu pe Rivals. Mamă, câți playeri! Păi de mine, câți playeri! Bun. Goodie pack aici. Rap box 2. Ia. Pe ce-mi dă? Pe Doamne, mă scuzați, pe RPG. Eu, sniper. Ce șmecher e. Bun. În fine. O să revenim pe Escape to Tsunami. Bun, băieți, am revenit pe Escape to Tsunami for Brainrots și să vă arăt baza mea. Nu e ea cea mai bună, dar na. Avem un bicicletera radioactiv level 72 cosmic 2.39 trilioane. Avem un cimpanzini spiderini level 66 cosmic 1.000.000,18. Avem aici un cimpanzini spiderini cosmic level 66 338 de bilioane,53. Un Graipus Meduzi level 68 cosmic 653,41 de bilioane. Avem aici un Darlagini Pandanelli
Level 45, Cosmic, 3.48 de bilioane. Bun. Avem aici un Chimpanzini Spiderini, level 83, Cosmic. Oh! Avem aici un băiat. În fine, să nu-l băgăm în seamă, Cosmic, 15.3 trilioane. După aia avem un Pot Hotspot, level 40, Cosmic și e și radioactiv, 1,68 de bilioane. Un Mateo, level 37, secret, radioactiv, 6.47 de bilioane. Dă-te băiatul. Avem un Dragon Cameleoni, cum vreți să-i spuneți, eu zic Cameleoni. Bun, level 42, Cosmic, 1.83 de bilioane. Și avem aici un Gatatino Neonino, level 35, secret, cu mutație de UFO, 5,17 bilioane. Bun. Un Cicletera Bicicletera, level 45, Cosmic, Gold, 2.48 de bilioane. Stați un pic cam lag, așa. Avem aici un Rainbow Six 7, level 30, secret, 1.55 de bilioane. Avem aici un Fragolalala, level 34, secret, 4.73 de bilioane. Bun. Avem aici Statutino Libertino, level 107, secret, UFO, 58.98 QD. Avem aici un Fragolalala, level 86, secret, 518.17 trilioane. Bun. Avem aici încă un Gatatino Neonino, level 30, secret, radioactiv, 1.69 de bilioane. Și avem aici stați un pic să dau pe first person. Avem aici un Fragolalala, level 70, secret, 51.4 trilioane. Avem aici un Bamboini Bombini, level 28, secret, 1.42 de bilioane. Aici avem un Mateo, level 38, secret, 2.31 de bilioane. Un Fragolalala, level 7, bun, level 67, secret, mutație de admin și 29.87 de trilioane. Avem aici încă un Rainbow Six 7, level 33, secret, 3.2 bilioane. Avem aici un Aura Farm, level 28, mutație de UFO, 3.3 bilioane. Avem aici un Statutino Libertino, level 30, secret, 2.3 bilioane cu mutație de UFO. Am dat așa. Bun. Avem aici Gatatino Donutino, level 31, secret, cu mutație de UFO și 3.39 de bilioane. Avem un Mastodontico Disentelechiedone, level 31, secret, mutație de UFO și dă 12.4 bilioane. Și avem aici, am uitat să-i dau upgrade la acest Gatatino Donutino, level 22, secret, 130.1 milion. Aici ultimul Brairot, Mateo, level 9, secret, Emerald, 4.29 de milioane. Bun, băieți, haideți să luăm toți banii.
Bun. Luăm aici. What? Ce s-a întâmplat? În fine. What? Deci dacă mă apropia... Uitați! What? Ce dă în mine? În fine, ciudat. What? Doar uitați. Deci cred că e cineva invizibil și dă în mine. Habar n-am. Ochiul aici. Așa, bani de aici, bani de aici, bani de aici, bani de aici. Așa, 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 așa. Așa, Macedonico, Gatatino. Ok. Bun. Acum, haideți să ne mai luăm viteză. Eu am viteză 281. Oh my god. 1.51 cât 200, în fine. Q1, 69 Q1, mai bine. Haide să... Sneaky. Da, deci am... De-aia nu place mie să am viteza asta mare. Bun. Haide. Slow mode. Oh, lighting. Măi. Clasic. Oh, du-te. Hai că mă bag aici. Dacă pot, așa. La limită. Vine și un Wakey Wave. Aici suntem la Mythical. Wakey Wave. Oh, vine lighting. Mai bine stau aici în banca mea și așteptăm să treacă lighting-ul. Bun. Fast. Haide, fast. Treci. Ok, slow. Pe un Wakey Wave. Aha. Haide, slow. Haide. Bun. Trecem de... Ne ducem înapoi. Da. Haide, lighting-ule. Pe bune. Haide, fast. Bun. Haide, du-te. Bun. Nice. Oh, cum fast. Wakey Wave. Lucky Blocks-ul e al meu. Bă, dar lasă mie Lucky Blocks-ul. Lasă-mi Lucky Blocks-ul, e al meu. Bă, uitați-vă la băiatul ăsta. Muri. Bravo mie. 1 minut și vine Celestială. Du-te, Dică. Da. Băieți, după cum ați văzut, eu n-am nicio Celestială în bază. Mi-aș dori mult. Și poate o iau acum. Haide, fast, haide. Haide, super slow. Părc, mă. Hai mai repede, că vreau să ajung acolo. Hai, fastule, treci. Ok. Îl las pe... Oh, cosmic. Las pe băiatul ăsta să... își ia minunăția. Haide, frate. Du-te, haide, capul. N-ai capul pe naibii. Nu. Mam. Era să fiu cam cuc. Haide, slow. Da, cred că nu mai apuc Celestiala. Bă, frate. Oare măcar e cineva acolo? Hai, super slow. Du-te. La fix. Băieți, la fix. Oh my god. E băiatul ăsta. Ok.
Ok, s-ar putea să iau Celestiala. Mi-aș dori din suflet să-mi o iau. Oh, Celestiala! Unde e? Uite-o, e Socu! Wakey Wave! Nu! Lasă-mă, băiatule! Muri, băiatul! Îl lua cineva. Nu te las. Uite, treci. Bun. E aici? E Socu, e aici. Unde e Socu? Pierde Celestiala. Sau? Oh, văzuie Socu. Văzuie Socu. Cred. Văzuie Socu? Nu. Da, bă, frate, niciodată n-am și eu noroc. Dacă aș avea un server privat, ar fi mult mai bine. Și spawnă fix lângă. Haide că poate luăm și noi o secretă bună. 6.162. Nu, 7. Hai să luăm la Lucky Block-ul ăla. Da, mori. Bun, băieți, cam atât a fost cu acest episod. Sper să vă abonați, să dați multe like-uri. Eu am fost Bogdan, v-am pupat, pa, pa!